Bine ați venit la un nou rezumat din Mă numesc Zuleiha, episodul 131, sezonul 4. Așa după cum știți, Zuleiha trebuie să meargă de urgență la Ankara la spital pentru a-l vizita pe Sadi Kormaz. Pleacă însoțită de Fikret. Ajungând acolo, nu sunt lăsați să intre amândoi în salonul bolnavului. Intră doar Zuleiha și este foarte surprinsă de faptul că în salon patul este gol, iar ea este așteptată de o doamnă care dorește să aibă o discuție cu ea despre Hakan Gumușoglu. Această persoană se prezintă ca fiind șefa departamentului de informații și o invită pe Zuleiha la sediul guvernului pentru a arăta dovezi clare despre Hakan Gumușoglu. Zuleiha este foarte surprinsă când ajunge în biroul acesteia de faptul că îl întâlnește acolo tocmai pe Hakan Gumușoglu. Șefa serviciului de informații îi pune Zuleihei la dispoziție toate actele care dovedesc faptul că Hakan Gumușoglu nu a mințit-o pe ea intenționat, ci nu a putut să-și facă publică adevărata identitate, deoarece se afla sub secret de stat. Zuleiha pare să nu fie interesată de aceste hârtii, spunând mereu același lucru, că Hakan Gumușoglu a venit în Ciucurova pentru a se răzbuna pe Demir, pe care l-a omorât, apoi i-a scufundat o navă în mare. În zadar îi spune doamna că Hakan nu știa de acea ambuscadă pusă la cale de Erkan Gumușoglu pentru că ar fi oprit-o și că Hakan nu este ucigașul lui Demir. Zuleiha pleacă din acel loc cu aceeași încăpățânare, spunând, Hakan a venit în Ciucurova ca să se răzbune. Betul se arată supărată pe bărbații din viața ei, acuzând că dacă ar fi iubit-o cu adevărat, ar fi apărat-o în fața Zuleihei. Abdulkadir o mustră din nou pe Betul pentru prostia pe care a făcut-o în dialogul avut cu Zuleiha, învinovățind-o de faptul că niciodată nu-l ascultă și că nu are răbdare. Îi mai spune că dacă nu era la mijloc Hakan, ar fi ars tot conacul pentru ea. Lui Betul nu-i convine că Hakan poate fi oprit de o persoană, ca să nu poată face toate aceste lucruri pentru ea. La conac este invitat la cină avocatul companiei Yaman. Zuleiha îi cere acestuia fără ca ceilalți să fi știut până acum să facă toate formalitățile pentru Fikret, deoarece ea dorește ca Fikret să conducă compania în locul ei. Nu mai dorește să meargă în același loc în care vine și Hakan Gumușoglu. Fikret se arată foarte încântat să o poată ajuta pe Zuleiha, mai ales că aceasta nu se va mai întâlni de acum cu Hakan Gumușoglu. Gafur are dureri mari de spate, iar Sevri dorește să-i aplice pe spate acele păhărele aprinse cu alcool, dar Gafur face atac de panică din nou, dă foc la pat, că abia reușesc să stingă flacăra, apoi iese în curtea conacului, căutând apă și tăvălindu-se peste tot ca să-și stingă spatele, care nici măcar nu era aprins. Lutfi primește vestea că primarul Hasan tocmai a decedat. Are loc înmormântarea acestuia, iar de acolo Lutfi este invitată să urce în mașina de serviciu a fostului primar, de unde este dusă direct la sediul primăriei. Acolo este dusă în biroul primarului pentru a prelua funcția acestuia până la noile alegeri, conform procedurilor legale, lucru prea mare și neașteptat pentru Lutfi. Betul trece și pe la Hasmet Ciolac pentru a-și prezenta demisia și a-i spune categoric că între ei s-a terminat totul și asta pentru că el stă cu mâinile la spate, în timp ce Zuleiha a umilit-o în toată Ciucurova. O să plec în Istanbul, spune aceasta, iar tu vei găsi o altă fată cu care să te întâlnești în ascuns. Sevri îi face fățiș curte lui Gafur, acesta neștiind cum să scape de avansurile ei. Shermin o ceartă din nou pe Betul pentru că a pierdut singura lor poartă de salvare, părăsindu-l pe Hasmet Ciolac. Dar nu durează mult și Hasmet Ciolac vine la conac cu un buchet mare de flori și cu ciocolată, dintre cele mai scumpe, semn că Betul ar putea fi cerută în căsătorie. El își cere în primul rând iertare de la Betul, iar apoi o cere pe aceasta de la mama ei, Shermin, ca să-i fie soție. Shermin un pic se eschivează, dar nu prea mult, de teamă ca nu cumva să-l piardă din mână pe Hasmet Ciolac. Betul își schimbă atitudinea instantaneu, nu mai este supărată, nu îi mai este rușine că este prea bătrân, nu mai este nicio problemă că nu o apără împotriva Zuleihei. Hasmet Ciolac îi dă un inel de logodnă foarte scump cu diamante strălucitoare, iar mamei acesteia îi dă o frumoasă brățară de aur.
Abdul Kadir, aflându-se la un ceai, află de la cei din jur că Betul s-a logodit cu bătrânul Hasmet Ciolac. Nici nu-și mai bea ceaiul, se duce săgeată la conacul mic unde se află Betul, pe care o ia la rost pentru că s-a logodit cu murătura de Hasmet Ciolac. El îi spune că nu este de acord și nu vrea nicio avere, nu vrea nimic altceva decât pe ea. Aceasta îi promite că în curând întreaga Ciucurova va fi a lor. Acesta îi spune că dacă ajunge să o vadă pe ea fiind soția bătrânului, o să-i omoare pe toți. Ea îi promite că nu va fi nici măcar o singură zi soția acestuia după căsătorie, cerându-i să aibă încredere în ea. În ultima vreme, Fikret îl înțeapă pe Hakan ori de câte ori are ocazia. Așa se întâmplă și la întâlnirea pe care o are Hakan cu un om de afaceri local. Fikret stă la masa alăturată și are un dialog cu viitorul partener de afaceri al lui Hakan, căruia îi spune că ar fi mai bine dacă alți oameni de afaceri ar pleca din Ciucurova pentru a face afaceri la ei acasă. Partenerul lui Hakan, care este și un bun cunoscut de-a lui Fikret, îi dă o replică pe măsura acestuia, spunându-i că o altă doamnă, care nu este din Ciucurova, a ajuns să fie primar, iar ea este chiar mătușa lui Fikret. Betul îi spune mamei ei, Shermin, care este foarte speriată, că Hasmet Ciolac va muri în noaptea nunții. Lutfi este vizitată la biroul ei de la primărie de către Hasmet Ciolac, care sub pretextul venirii de a o felicita, îi cere să fie ofițer de stare civilă la căsătoria lui cu Betul, asta doar pentru a da bine în ochii locuitorilor din Ciucurova. Dar Lutfi refuză acest lucru, spunând că numai ce a ajuns la primărie și sunt alți ofițeri de stare civilă, care se vor ocupa de acest lucru. Betul se întâlnește cu un vânzător de substanțe otrăvitoare pentru a pregăti moartea din noaptea anunții a lui Hasmet Ciolac. Înainte să dea bani acestuia, vrea să se asigure că nu va da greș cu această substanță. Acesta îi spune să-l întrebe pe Abdul Kadir în cât timp și-a făcut efectul substanța la moartea lui Rahmet Fechel. A durat doar 2 secunde. Cu puțin timp înainte de căsătorie, Abdul Kadir o sună pe Betul, cerându-i insistent să renunțe la căsătorie. Aceasta nu este de acord, închizându-i telefonul acestuia. La conacul mic, își face apariția Vaap pentru a le duce pe doamne la coafor. În mașina lui se află Betul, Shermin și Fusun. Ceva nu pare în regulă. La întâlnirea pe care o are Lutfi cu oamenii de afaceri locali, își face apariția și Hakan Gumușoglu, care cere să ia cuvântul și spune că a vrut să facă lucruri bune pentru Ciucurova, apoi s-a îndrăgostit de Zuleiha, iar acum, nemai fiind acceptat de ea ca partener de afaceri, îi va lăsa ei toate acțiunile lui de la Yaman Holding, fără a pretinde ceva în schimb. După aceste cuvinte, iese pe ușă și pleacă. Zuleiha se ridică să-l urmeze, dar nu are puterea de a-l opri. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!